la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi avem un subiect extrem de interesant și de actualitate. Vorbim despre frica de sărăcie împreună cu Răzvan Pantelimon, lector universitar. Bună, Răzvan! Bună ziua! Mulțumesc pentru invitație, iată, din nou la Echilibru după ceva timp. Da, mulțumesc că ai acceptat invitația din nou. Noi facem așa o serie de emisiuni foarte interesante ca să putem să avem partea sociologică, pentru că tu ești și sociolog și analist politic și ai o viziune diferită, apropiată, complementară cu a mea ca psiholog. Dar împreună capătă sens mult mai mult pentru ascultătorii și privitorii noștri, pentru că fenomenele sociale ne influențează, vrem nu vrem, indiferent. Că avem parte de psihologie care se leagă de individ, cum trăiește individul, sau parte de sociologie care se leagă de societate. Individul nu trăiește singur de multe ori, deși ni se pare lucrul ăsta. Într-adevăr, suntem membri a unei societăți și atunci e într-adevăr o relație bidirecțională, să spunem, în sensul că noi ca indivizi influențăm societatea și comportamentul nostru în societate are efect asupra societății și cum răspunde societatea ne răspunde nouă, dar în același timp și ceea ce se întâmplă la nivel macro, la nivelul societății, ne influențează pe noi ca indivizi, ne influențează comportamentele psihologice, comportamentele atât de grup cât și individuale. Și atunci nu putem, cred eu, să înțelegem ce se întâmplă în lume în general dacă nu privim dubla perspectivă, atât la nivelul societății, al ceea ce înseamnă grupurile de oameni, colectivitățile, dar în același timp și la nivelul indivizilor, pentru că fiecare are un rol în acea societate și găsește sau nu rolul său. Exact. Și până la urmă societatea este o creație artificială, putem spune. Vorbește Benedict Anderson de comunități imaginate. Practic, ceea ce noi numim o comunitate, în primul rând, este imaginată de niște indivizi și apoi se creează. Dar, repet, în același timp, o dată creată și comunitatea respectivă dă un sens de apartenență, un sens de a fi parte a ceva. Exact. Niște nevoi de bază fără care nu putem să trăim, că nu avem cum să trăim izolați de unii singuri și după propria noastră plăcere. Ar fi ideal, dar nu se poate, da. Nu se poate, avem nevoie și de ceilalți și avem nevoie de hrănirea acestor nevoi, cum este și împărtășirea și afilierea și apartenența de care spuneai mai devreme. Am ales frica de sărăcie astăzi, pentru că pe lângă faptul că suntem într-o perioadă de criză financiară economică și nu doar la nivelul României. Da, este o perioadă complicată la nivel internațional și care nu prea mai trece sau în fine pare să se accentueze față de alte crize care au avut o evoluție tipică și s-au stins. Aici pare să devină o normalitate, dar nu întâmplător am ajuns în acest punct. Nu, pentru că până la urmă și economia e partea societății, la fel ca și politica, și atunci până la urmă și ce se întâmplă acolo, deciziile care se iau la nivelul politic, comportamentele economice sunt și ele rezultatul unor comportamente și decizii individuale până la urmă, dar și colective. Și atunci, da, ajungem într-un astfel de punct. Vedem că temele astea de multe ori devin mai pregnante în perioada asta de campanii. Urmează un an cu alegeri anul acesta și atunci probabil că tema sărăciei va deveni o temă foarte importantă în promisiunile candidaților și în ceea ce se va discuta, dar lucrurile nu se rezolvă doar prin discuții, promisiuni și aici cred că rezolvarea acestor probleme ține de foarte multe zone, atât decizionale politice, cât și de contextul general, dar până la urmă și de fiecare dintre noi. Cu siguranță, pentru că în general frica de sărăcie este una dintre cele mai puternice frici. Sunt semiconștiente. Ne naștem cu ea la nivel instinctual de supraviețuire, pentru că nu vorbim de bani, vorbim de nivelul de trai, vorbim de capacitatea de a-mi asigura ceea ce am nevoie să pot să trăiesc.
Pe de altă parte, într-o societate de consum cum avem noi, frica de sărăcie devine o problemă conștientizată, adică este susținut consumerismul, este susținută epatarea, sunt susținute toate mecanismele acelea care provoacă frica de sărăcie pentru că ajung să fiu considerat sărac chiar dacă am tot ce-mi trebuie. Da, pentru că vedem noi de multe ori, în funcție și de context, de ce spuneai, de societate, evaluăm sau ne raportăm la anumiți factori, la anumite elemente, anumite bunuri și atunci, într-un context de război, că e în apropierea noastră, Da. într-un context de război, faptul că ai mai supraviețuit o zi, că nu ți-a căzut racheta sau bomba pe casă și că ai reușit să găsești ceva de mâncare, înseamnă că ești bogat până la urmă. Da. Da? Într-un context de liniște, de pace, în care lucrurile merg bine și ai acel consumism despre care vorbeai, faptul că n-ai ultimul tip de telefon te face sărac. Da. Chiar dacă ai, ce ai spune, ai un acoperiș și nu e pericolul de a păți ceva, de a-ți pierde viața până la urmă și tot așa. Și atunci vedem că până la urmă și aceste chestiuni sunt construite. Da. Și depinde contextul de ceea ce spuneam și la început, nu de societate. Pentru că până la urmă lucrurile se leagă și sunt elemente care diferă în funcție de generații, în funcție de niște momente. Ne tot uităm și am spus-o în public în foarte multe situații, faptul că parcă avem la momentul ăsta, așa de criză, o apetență așa pentru violență, pentru război, adică ni se pare că nu e nimic. Mai cei care nu trăim, în momentul în care ajungi să-l trăiești e altceva. Dar avem chestia asta, adică o apetență pentru conflict, nu facem nimic pentru pace, o marea majoritate. Vorbesc dintre cetățeni, dar și lideri politici. Dar putem să înțelegem lucrurile astea, pentru că generațiile actuale sunt generațiile care au trăit în pace. Da? Da. Generații care cunosc războiul din jocurile de pe calculator sau din filme. Și atunci ți se pare că e ca la jocul pe calculator. Ai dat restart și ai luat-o de la capăt. Nu e o conștientizare de plină. Generațiile mai în vârstă, spunem, cât oameni care au prins perioadele respective, sunt conștiente de ce înseamnă lucrul ăsta. Până la urmă și în istoria omenirii vedem astfel de cicluri. Vedem cicluri de probleme, de crize care duc la inclusiv la războaie, după care oamenii își dau seama cât de nocivă este o astfel de situație, fac orice să obțină pacea, dar după distruge, și avem un ciclu de creștere în care treptat se uită. Da. Sunt lucruri până la urmă care țin de o psihologie a individului, să spunem, sau de niște elemente care rămân acolo, de multe ori nu ne dăm seama, subconștient. Vorbeam chiar recent la un curs apropo de perioada comunistă și apropo de cozile respective, spuneam, putem înțelege de ce când e promoție la nu știu ce produs sau se deschide nu știu ce supermarket și sunt promoții, să bat oamenii inclusiv pentru lucruri pe care nu au nevoie sau care nu le trebuie. Pentru că unii dintre ei au prins acele perioade în care te ai la coadă, nu știai ce să dă, n-aveai nimic, cumpărai orice. Pentru că era ideea asta, hai să cumpăr că acum am găsit. Și atunci au rămas lucrurile astea de acumulare. Da. Știm că sunt inclusiv cazuri patologice de persoane care, trăind în perioade noastre de criză sau având un nivel foarte scăzut al veniturilor, sărăcia foarte mare, ajung, în momentul în care ajung să aibă venituri sau să aibă bani, ajung să acumuleze, sunt holderia de vedem pe la televizor, că strâng toate gunoaiele și strâng orice, pentru că se dezvoltă un mecanism psihologic de luptă împotriva sărăciei sau cu acea frică de care spuneai la începutul emisiunii. Pentru că ți-e frică de acea sărăcie și atunci cumperi, în momentul în care îți permiți, cumperi, e și o refulare într-un fel pentru ce n-ai putut să faci, dar în același timp este poate și o formă de a te asigura că o să ai. Exact. Chiar dacă nu-ți trebuie sau chiar dacă sunt lucruri care să strică sau nu știu. Da? Uită-te ce se întâmplă de sărbători când se cumpără cu tonele aiurea. Dar e exact ideea asta, că să am acolo, să fie. Da, să am acolo să fie și este ideea asta că, în general, sărăcia presupune foame.
foamete. Cum spuneai, da, mai sunt încă în viață persoane care au trăit foametea în timpul războiului. Pe de altă parte, ei au transmis mai departe, pentru că în psihologie există și partea asta de transmitere transgenerațională, în care efectiv se transmite frica de a nu avea. Și nu e vorba de a nu fi la un nivel anume, ci e o frică existențială. De a nu avea, nu-ți permite să trăiești, adică nu avea... Exact, pentru că problema se pune să nu mori de foame. Noi avem expresia asta în limba română uzuală, să nu mor de foame în condițiile în care în zilele noastre e cam slabă posibilitatea să mori de foame. Da, bun, se mai întâmplă și situații de genul ăsta, bun, sunt cazuri extreme, dar aici cred că vorbim chiar de excepții, pentru că într-adevăr, dacă dorești, nu mai e problema aceea în care, din fericire, și să sperăm că va rămâne așa, problema în care să spui nu ai ce mânca. Dar să spun, mi-aduce aminte un scriitor Moldova, Vasile Ernu, care povestea la un moment dat într-o postare un lucru foarte interesant, apropo exact de ce spunea chestiile moștenite, cred că de mama dânsului, când vorbesc la telefon și îl întreabă și e bine și ai pâine? Pentru că prinsese, și el explica chestia, pentru ea maxim, sau în fine, ultimul element e să ai pâine, pentru că prinsese perioadele de război, seceta aceea cumplită, foametea din anii 46, în care nu aveai pâine. Da. Și atunci, în momentul în care ai pâine, totul e bine, adică ai asigurat supraviețuirea. Da. E un element, într-adevăr, care ține de zona aceasta. Da, atacă supraviețuirea, atacă nivelul de trai, atacă și imaginea societală. Pentru că partea asta de consumerism, societatea în dezvoltare, toate sunt din ce în ce mai scumpe, apare criza financiară, societatea se segregă cu foarte mulți bani, cu foarte puțini bani. Și atunci apare partea asta de frică de sărăcie în ideea în care fac parte din clasa de jos. Da, să știi că până la urmă și chestiunea asta nu este exclus. Până la urmă, oricine poate să aibă niște probleme și la un moment dat poate să ajungă într-o situație în care să frizeze sărăcia. Important este cum gestionezi momentele astea, cum le depășești. Până la urmă depinde și ce îți propui. Adică, exact ce spuneam, pentru cineva poate faptul că își asigură hrana de pe o zi pe alta și are o casă, un adăpost, da? Înseamnă bogăție, în timp ce pentru alții trebuie să ai ultimul tip de telefon, de mașină, să te duci nu știu ce excursii scumpe. Depinde foarte mult. Că la noi se vinde modelul ăsta și aici este o altă chestiune. Frica asta de sărăcie de multe ori apare ca o teamă și care dezvoltă, uneori chiar are elemente care duc la tot felul de forme, să spunem, de acțiune inclusiv ilegale, nu știu, corupție sau orice faci ca să ai bani. Nu neapărat pentru că să vinde un model, e sărac dacă nu ai, și aici mai ales la tinele generații, dacă nu ai încălțări de nu știu câte sau de firmă sau de nu știu de sute de lei, dacă nu ai haine cu nu știu ce etichetă, dacă nu ai mașină, e sărac. Și atunci ajungi să fii dispus să faci orice, repet, inclusiv poate chestiuni ilegale, imorale, doar pentru a ajunge la un model care până la urmă nu asta înseamnă că e sărac dacă n-ai haine de firmă. Exact. Până la urmă. Dar se vinde, repet, acest model pentru că exact ce spuneai, societatea consumeristă are interesul. Da? Și se vinde atât de mult încât în situația în care atunci, de exemplu, când s-au scumpit toate, inclusiv facturile și totul, au fost acele cazuri extreme în care tatăl și-a omorât copiii și după aceea s-a sinucis de teama că nu se poate să plătească facturile și nu să-și poată crește copiii. Adică vorbim despre o frică existențială susținută. Ajung inclusiv la astfel de situații. Da, se ajunge la astfel de situații. Unele dintre ele, într-adevăr, sunt tragice, dar uite aici la comportamentele care apar, încercările astea uneori de a fugi în lumi virtuale până la urmă. Da. Pentru că ești bogat, nu știu, cel mai virtuală, că ai nu știu construcții ferme sau în fine, depinde de astea, practic te rup din lumea reală.
apar pe urmă disonanțe de genul ură față de persoanele care au, dar în același timp și o invidie și dacă ți-ai dori să fii în locul lor, pe de o parte în jur să zicem persoanele respective, în același timp ți-ai dori să fii ca ele, deci apar astfel de chestiuni care duc la probleme psihologice, de disonanță cognitivă, de rupturi. Pe anumite personalități sau, mă rog, o anumită tipologie, frica asta de sărăcie existențială conduce către violență, către agresiune. Oricum, la nivelul societății este stimulată agresivitatea, că este expusă și odată cu expunerea prelungită și repetitivă se creează un fel de blazare și atunci avem nevoie de o doză mai mare, că de asta și vorbeam. Ca la droguri până la urmă, exact. E același lucru. Dependența de stimulare pentru a obține un efect și atunci crește doza de violență, de agresivitate, crește și această disonanță între raportări vis-a-vis de principiile, valorile normale, cum spuneai mai devreme, că până la urmă atâta timp cât îți trebuie, nu ești în sărăcie. Dar când te uiți la cineva care are prea mult, te gândești că e ceva în neregulă cu tine. Da, eu am studiat foarte mult zona Americii Latine și acolo într-adevăr funcționează ceea ce spuneai, acea separare, deci este evidentă între cei bogați și cei săraci și indice de sărăcie, de inegalitate de fapt este foarte mare. America Latină este zona cea mai inegală, Africa e cea mai săracă și America Latină cea mai inegală. Și sunt mult mai multe probleme când vorbim de sărăcia relativă. Pentru că în momentul în care toți sunt săraci sau în fine marea majoritate au un anumit nivel, dar reușesc să acopere nevoile de bază, atunci nu că nu e o problemă, dar lucrurile nu apar acele disonanțe și nu apar acele probleme, inclusiv psihice. Dar în momentul în care vezi că tu aparții unei zone a societății sărace, în sensul că nu-ți permiți ceea ce își permit alții pentru că niște diferențe majore, atunci deja începe să apară această invidie, încep să apară probleme, încep să apară inclusiv violențele. Pentru că, ok, dacă, nu știu, toată lumea ar avea o mașină, s-ar găsi unul care să aibă elicopter. Asta e, ăla are elicopter, ăla are mașină. Dar problema este când ăla are elicopter și ălaltul e aproape să moară de foame. Da. Aici apar, în momentul în care această inegalitate și această diferență, aici apar problemele despre care spuneai, inclusiv chestiunile de violență, inclusiv implicarea în chestiuni ilegale, la trafic de droguri, extorsiuni, apartenența la tot felul de carteluri, bande, etc. Pentru că sunt văzute ca o formă care să-ți dea pe de o parte o apartenență, apropo de ce spuneam, dar pe altă parte îți dau și o stimă de sine. Pentru că asta se vinde inclusiv în media. Vindem imaginea asta a stimei de sine. O să facem o emisiune separată. Poate ce înseamnă, stima asta de sine scăzută, care este rezultatul a ceea ce se vinde poate în media, în consumerism, și în toate ceea ce folosește ca să obținem consumerism. Exact. Dar promit că o să facem o emisiune separată pentru asta. Sunt multe de spus. Întotdeauna e puțin timpul, da. Iată că astăzi am vorbit despre ce înseamnă până la urmă sărăcia, pentru că până la urmă este vorba despre un instinct de supraviețuire, a trăi mai departe, dar mai mult decât atât este vorba și despre propria percepție vis-a-vis de cine sunt, ce nivel am, ce statut am, care sunt mai mult sau mai puțin individualizate, adică nu ne ajută comparația foarte mult, dar trăim printre oameni și ne comparăm inevitabil, însă nimeni nu are dreptul să decidă pentru altcineva nivelul la care ne considerăm sau nu ne considerăm săraci, astfel încât să fim într-un pericol real vis-a-vis de viitor. Îți mulțumesc foarte mult, Răzvan. Plăcere, oricând. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi și vă invit la următoarele ediții. După cum știți, împreună cu Răzvan, totdeauna sunt subiecte interesante și foarte bine dezbătute. Sunt gazda dumneavoastră, psihologul Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.